Fata morarului. Un morar, dintr-o localitate îndepărtată de oraș, muncea de dimineața până seara la moara lui. Era ajutat de câțiva bărbați care se implicau să care sacii clienților când veneau la moară. Unii oameni veneau cu grâu, alții veneau cu porumb. Prin urmare, ei își doreau în principal să se întoarcă acasă, unii cu făină, alții cu mălai. Deopotrivă, erau și clienți care își doreau ambele produse, atât făina cât și mălaiul. Morarul avea o pauză la prânz întotdeauna și se retrăgea pentru o jumătate de oră în casa sa, fiind pe aceeași suprafață vastă pe care avea și moara, numai că era la câțiva metri distanță de aceasta. El se relaxa în pauza sa de prânz, mânca și medita cel puțin 5 minute. Știa că meditația îl ajută să-și refacă energia și să pornească în următoarea parte a zilei cu noi resurse. Se bucura întotdeauna când își vedea copila frumoasă cu păr de culoare aurie, care venea și îi aducea o cană cu apă. "Uite, tăticule, ți-am adus apa în cana ta preferată," îi spunea copila sa. "Draga mea fată, ești atât de frumoasă, să-ți dea Dumnezeu noroc, fiindcă frumoasă ești." "Da, tăticule, sunt frumoasă, semăn cu tine." "Și cu mama ta, cu amândoi, fată frumoasă." "Tăticule, azi am făcut o mulțime de lucruri și m-am bucurat să lucrez în grădina mea cu flori." "Foarte bine, creează ce-ți place, Anita mea." De la an, fata morarului se făcea tot mai înaltă, tot mai grațioasă. Avea o frumusețe rar întâlnită, părul său cu nuanțe de roșcat, ochii săi de un albastru cobalt și blândețea vocii sale îi aduceau mângâiere morarului. Clienții care veneau la moară știau că morarul avea o fată și unii dintre ei care aveau feciori, cam de vârsta fetei morarului, îl întrebau ce-i face fata și le răspundea fericit: "Își vede de treaba ei. Știe ea ce are de făcut." Într-o zi, un client a venit la moară cu mai mulți saci de boabe de grâu și cu mai mulți saci de boabe de porumb. S-a uitat în ochii morarului și a spus: "Morarule, te știu de multă vreme. Știu ce harnic ești și gospodar. Știi că am și eu un fecior. Ai vrea să-i ajutăm pe copiii noștri să se întâlnească?" Morarul l-a lăsat să termine de vorbit și a spus: "Cum adică să-i ajutăm să se întâlnească? Dar ce, ei nu se pot întâlni fără să-i ajutăm noi?" Clientul nu s-a lăsat și a continuat: "Știi tu, morarule, așa cum ajutăm boabele de grâu și de porumb să se transforme în făină și mălai, cred eu că trebuie să ajutăm și pe copiii noștri." "Vei zis de treabă, omule, că știe fiecare dintre ei ce are de făcut. Dar încăpățânat ești, măi, morarule." "Nu sunt încăpățânat. Mie îmi place să o las pe fata mea să-și aleagă singură bărbatul. Nu mai sunt vremurile când părinții alegeau cu cine să-și întemeieze copiilor o familie și cu cine să se căsătorească." "Bine, morarule, văd că îți păstrezi părerea." "Da, asta este părerea mea." După o vreme, același client a venit la moară și a spus: "Feciorul meu mi-a spus să-ți spun că ar vrea să o vadă pe fiica ta." "Feciorul tău ți-a spus că ar vrea să o vadă pe fiica mea," a repetat morarul cele auzite. "Feciorul tău de ce nu vorbește cu fiica mea direct? De ce alegi tu să fii intermediar?" "Morarule, cu tine nu se poate vorbi." "Se poate vorbi, se pot vorbi multe, omule. Cel mai mult în viața asta îmi place să fiu lăsat liber. Și pentru că îmi place să fiu lăsat liber, îmi place să-mi las și fiica liberă, să-și aleagă ea bărbatul după inima ei." "Bine, morarule, o să-i spun feciorului meu ce ai spus. Dacă așa alegi tu, asta e alegerea ta." "Morarule, ne mai vedem." Într-o seară, morarul i-a spus fiicei sale: "Anita mea, am un client care mi-a spus de 2 ori că ar vrea să te vadă feciorul său." "Cum îl cheamă pe feciorul său, tăticule?" "Nu știu, fata mea, nu mi-a spus și nu l-am întrebat." "Tăticule, dacă feciorului său îi place de mine și e cu adevărat bărbat, eu zic că știe ce are de făcut, că doar nu să vină tatăl lui, dacă noi ne căsătorim, să-i spună feciorului ce să facă. Dar înțeleaptă ești, Anita, tati." "Chiar așa, tăticule.
După un timp mai îndelungat, fiica morarului s-a întâlnit din întâmplare cu feciorul clientului. Acesta a văzut-o pe Anita, a salutat-o și nu a mai spus nimic. Așadar, s-a gândit Anita, nu este un bărbat curajos cu atitudine, că dacă ar fi, ar avea energia de a acționa, de a iniția o discuție, însă îl așteaptă pe tatăl său să-i spună ce să fac, așa că nu este musai să mă cunoască, pentru că eu nu simt să îl cunosc. Este imatur și nu pot să am alături de mine un bărbat care nu știe să ia decizii. Întorcându-se acasă, Anita i-a povestit tatălui său această întâmplare. Ai dreptate, Anita. Altcineva este potrivit pentru tine. Tu ești o fată care știe ce vrea. Da, tăticule, o să-ți spun eu când găsesc bărbatul potrivit și nu băiatul imatur. După o vreme, Anita a plecat într-o călătorie de studii în Scoția, la Edinburgh. Lângă ea, în avion, s-a așezat un bărbat. Anita s-a uitat la el, acesta i-a susținut privirea și a salutat-o privind-o în ochi cu curaj. Anita știu că acesta este alesul inimii sale. Bărbatul mergea ca și ea la studii, tot la Edinburgh. După câteva zile, Anita i-a scris tatălui său. Dragă tăticule, îți scriu acum să știi că am găsit alesul inimii mele. L-am întâlnit în avion, s-a uitat în ochii mei și am știut că el este alesul. Voi veni în vacanță cu el și să știi că știe să ia decizii. În vacanța de Crăciun, Anita a venit cu alesul inimii ei. Tatăl și mama Anitei erau mulțumiți de fiica lor și, de asemenea, de iubitul acesteia, de energia iubirii care emana în jurul lor. Luând mâna tatălui său, Anita i-a spus, tăticule, îți mulțumesc pentru că nu ai insistat să mă dai după feciorul omului care venea la moară. Îți mulțumesc pentru că ai avut încredere în mine, în inima mea și m-ai lăsat să aleg eu. Mai presus de toate, îți mulțumesc că mi-ai respectat libertatea de a alege.